La școala gimnazială numărul 1, Bughea de Jos, au fost programate astăzi două activități în care au fost implicați elevii, profesorii, dar și părinții. A avut loc Ziua Porților Deschise, dar și un program artistic dedicat Zilei Internaționale a Femeii și oferit mamelor și bunicilor prezente astăzi în holul mare al instituției de învățământ. Traversăm o nouă primăvară, primăvara anului 2024, și dacă astăzi e 8 martie, ne-am ales această zi pentru a transmite un călduros la mulți ani tuturor mămicilor, bunicilor, care astăzi, la invitația noastră, au răspuns afirmativ și au participat cu multă bucurie și încântare la serbarea pe care am organizat-o împreună cu copilașii de la nivel primar și grădiniță, în cinstea lor. De asemenea, am organizat Ziua Porților Deschise pentru copiii preșcolari care de la anul ne vor fi școlari. Preșcolarii au fost conduși în sălile de clasă, unde școlarii i-au așteptat pregătiți cu surprize. Elevii de la clasa 4-a le-au mânat cheia succesului, iar apoi au participat cu toții la serbarea dedicată mamei, ființa cea mai dragă. Și dacă soarele astăzi n-a fost prea generos, cu siguranță glasul copiilor a suplinit cu prisosință, să zic așa, bucuria și lumina și căldura pe care primăvara ne-o aduce întotdeauna. Pentru finalul spectacolului, copiii de la clasele mici au pregătit inimioare pe care le-au dăruit din suflet celor dragi.